Fiecare vină pe care băieții o aruncau asupra ei a fost ca un pumnal ascuțit ce i-a lovit din plin inima de mamă. Cu toate acestea, în toate declarațiile publice, Ileana Ciuculete a refuzat să-și vorbească băieții de rău. De liniștit, o mamă nu se poate liniști niciodată. Pentru că mama este cea care l-a dat viață, mama este cea care a vegheat lângă ei, chiar dacă ea a umblat după bani să muncească. E tare dureros, dar eu nu mă supăr. Eu le cer scuze în fața tuturor oamenilor de peste tot că nu am putut să mă ridic la nivelul pretențiilor lor. Atât am putut eu. Am avut ca orice om necasă, nevoie și dor. Ileana Ciuculete nu a putut niciodată să accepte că Mugurel și Cristi, copiii pentru care a muncit și a luptat toată viața, s-au întors împotriva ei și a sperat că în cele din urmă se vor putea împăca. Mă rog la Dumnezeu ca lipsa mea, când eu nu voi mai fi pe pământ, ei să aibă sănătate și fericire. Dă-ne, Doamne, nu mai fi!